amplasament, între timp au săpat în spatele stâlpilor, terenul pe care au săpat este a unui vecin, nu sunt proprietari, sunt niște alte probleme. Credeți că apavilul nu introducea apa acolo? Dar sunt și alte probleme, dar oamenii expun problema lor subiectiv. Eu știu situația. Aveți încredere că știu situația. Și e vorba de 200 de metri, n-ar fi o problemă cu foarte mare cheltuială. Deci, 250 de metri sunt. Deci știu foarte bine. Știi bine că am fost până în pădure, am fost la bătrânia acolo. A spus domnul primar, nu se face nimic. Domnul Joan, eu știu foarte bine situația. Aveți răbdare, nu discutăm, nu facem dialog, că știu foarte bine problema de acolo. Mulțumesc. A fost comisie și de la prefectură, am acte aici, de la prefectură. S-a recomandat să se facă o rigolă. De ce nu se face rigolă? E gust terenul. Un zid de sprijin, unde este un zid de 1,5 metru pe 6 metri. Se fac pe terenul vecinului. Nu este adevărat, am acordul vecinului. Deci este la primărie, este semnătura vecinului. Vin cu el la primărie, nu este adevărat. Nu este adevărat. Vecinii acolo au pământ. Altcineva.